Salutare băi derbedeilor, vă spune Vericu, astăzi comentăm duelul dintre câinii maidanezii de la Gara de Nord și mobilarii din Giulești în frunte cu Cațo Bergodi. Încă din primele secunde ale meciului a trecut diareia pe la fund rapidiștilor după ce africanul dotat de la Dinamo a scăpat singur cu fostul marinar Ioani. A doua fază importantă a meciului aparține tot câinilor Chihuahua. Întrebarea mea este unde sunt rapidiștii, oare au rămas pe Giulești cu suporterii, ha. Între timp a venit și rapidulețul la stadion, iar fostul jucător al comunei Chiajna trage o ciobănească de toată frumusețea spre poarta dinamovistă. Albul de Alexandru, dar numai alb nu e, zicea că Dinamo e o echipă mică, așa e când se ajunge calicul. Ne mutăm la poarta cealaltă unde șutul lui Politic e la fel ca politicul din țara noastră, adică vai morții lui. Finalul primei reprize va aduce și golurile. Impulsionați de o mobilă nouă în living, băieții lui Șucu au năvălit spre poarta dinamovistă. Iar Papo cu acele plete mirifice reușește să introducă mingea în poartă. În acest moment biletele erau verzi, dar stai așa că nu-i așa, Dinamo nu se lasă mai prejos, iar calul cu 3 picioare reușește să înscrie cum doar el știe. Oare pe Giulești o fi ajuns golul, ziceți voi? Repriza secundă începe cu o ocazie mare a maidanezilor, faceți loc că intră calul în careu, ha, dar rapidul scapă. În minutul 50 s-a sărbătorit revelionul conform calendarului chinezesc, s-a băut o gură de șampanie și de bice. Cu ultimele puteri Denis Politic face o fază de toată frumusețea și zguduie bara. Norocoși mai sunt ăștia din cartierul giuleștean. Pe final câinii s-au speriat de rapiduleț, iar Sadio Mane îl lansează perfect pe cotonogarul de Onia, care centrează la perfecție pentru Burmaz ăsta care cică e marcator pur sânge, dar se pare că marcheze mai mult în femei decât în poartă, ha. Însă pe final și-a adus aminte că e atacant și le bagă mortul în beci dinamoviștilor, nemeritat după joc, dar biletul e verde. Cam asta și cu pușcăria asta de meci, băi fraților, vă pup pe portofel și băgați un mare like.